Stimați telespectatori, bună seara și bine v-am găsit la o nouă ediție România în mișcare. Vreau să discutăm în această seară despre mai multe probleme cu care ne confruntăm. Astăzi o am în față pe Lavinia Șandru, moderatoarea emisiunii România în mișcare. Lavinia, de ce să se uită oamenii? Mai luat așa. România în mișcare. Mulțumesc din suflet că ai venit aici în studio și prietenii noștri online o să știe că peste câteva minute suntem iarăși în direct. De ce să se uite lumea? Pentru că noi reușim aici cu invitații pe care avem, oameni speciali, oameni care întotdeauna sunt foarte bine documentați, să dezbatem cele mai importante probleme care ne macină în fiecare zi. Noi nu venim cu fake news-uri, verificăm de nu știu câte ori orice informație. Avem grijă ca și în momentul în care venim cu o informație de ultimă secundă înainte de emisiune să găsim câțiva care să intre și să comenteze în direct, în așa fel încât să știm că avem un anumit echilibru. Până la urmă, asta încercăm să transmitem. Bun, altceva? Mulțumesc foarte mult! Ce nu știe lumea despre actrița Lavinia Șandru? Că 20 de ani, de când am terminat facultatea, nu am jucat. Și de-abia după 20 de ani am început să joc. Și da, în ăștia 20 de ani și am făcut luna trecută. A avut loc. A avut loc lansarea filmului Maria Tănase, unde joc pe Maria Tănase. Da. A treia întrebare și ultima. Te mai bate gândul să te orientezi către politică? Sunt jurnalistă din 1994. Încă din anul 2 de facultate. Am început cu radio și pe urmă cu televiziune. Adică sunt dintotdeauna jurnalistă. Actriță sunt și prin pregătirea pe care mi-am făcut-o încă din facultate. Politică poate să facă oricine, oricând. Cred că orice coleg din presă poate oricând să intre în politică și să facă politică mult mai bine decât politicienii noștri de astăzi. Tocmai pentru că lucrează așa cum îți spuneam că lucrăm noi aici la România în mișcare. Ne documentăm. Nu venim să vorbim despre lucruri pe care nu le știm. Sunt conectați la oameni? Absolut. Și încercăm să rezolvăm problemele semenilor noștri. Așadar, în viitorul apropiat, 2 ani? Mie foarte bine. Mie mi-e foarte bine în presă. Dar încurajez toți colegii din presă să se gândească la... Cine știe, poate un partid al jurnaliștilor? Mulțumesc! Cu drag!